aierea. Te rog, Doamne, fă ceva pentru bani și bogăție. N-avem pic de omenie, viața-i grea, lumea e rea. Te rog, Doamne, fă ceva. Când necazul-ți bate în geam, nu te ajută niciun neam, decât să-ți dea o vorbă bună, mai bine te vorbește o lună. Când necazul te lovește, fă ceva și locolește. Viața este trecătoare și nu-i loc de supărare. Mai bine mergi la un străin, la un prieten sau vecin, că de mergi la al tău neam nu te ajută nici cu un gram. Mai bine mergi la un străin, la un prieten sau vecin, că de mergi la al tău neam nu te ajută nici cu un gram. Când necazul-ți bate în geam, nu te ajută niciun neam, decât să-ți dea o vorbă bună, mai bine te vorbește o lună. Când necazul te lovește, fă ceva și locolește. Viața este trecătoare și nu-i loc de supărare. Dacă ai ajuns bogat, nu uita de unde ai plecat. Azi ai bani și o duci bine, dar nu știi ce va fi mâine. Chiar dacă ai ajuns bogat, nu uita de unde ai plecat. Azi ai bani și o duci bine, dar nu știi ce va fi mâine. Când necazul-ți bate în geam, nu te ajută niciun neam, decât să-ți dea o vorbă bună, mai bine te vorbește o lună. Când necazul te lovește, fă ceva și locolește. Viața este trecătoare și nu-i loc de supărare. Când necazul-ți bate în geam, nu te ajută niciun neam, decât să-ți dea o vorbă bună, mai bine te vorbește o lună. Când necazul te lovește, fă ceva și locolește. Viața este